Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi am hotărât să fac o lectură bonus pentru luna decembrie. De ce am hotărât acest lucru? Dintr-un impuls. Mai ales dintr-un impuls pe care l-am avut în urma evenimentelor care s-au succedat în ultimele câteva zile. Și pur și simplu, chiar dacă dragii mei abonați știu că nu prea fac eu lecturi bonus și nu prea mă ocup cu partea asta, dar pur și simplu am simțit să fac lucrul ăsta și iată-mă că îl și fac. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Rac, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Cum de asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți urmări celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendent, lună, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei din Rac, haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Rac. Și avem ce avem noi aici? O concluzie. Dragii mei, ați muncit foarte mult posibil pentru a rezolva ori o anumită situație, ori poate pentru a începe să funcționeze, poate un anumit plan, da? Totuși, sunteți în acest moment, unii dintre voi vă simțiți un pic captivi, ca să zic așa, blocați, da? Și e posibil asta să se întâmple din cauza anumitor amintiri. Este ceva ce vă blochează, ceva din trecutul vostru, aș spune. Nu știu, poate unii dintre voi trebuie să vă duceți poate la vreo reuniune cu cineva din trecutul vostru, la vreo întâlnire, la vreo ceva de genul ăsta. Totuși simțiți că parcă... Eu aș spune în felul următor, unii dintre voi ori vă aflați într-o relație în care simțiți pur și simplu că sunteți prinși fără voia voastră, sau parcă, poate nu neapărat fără voia voastră, dar parcă nu ați avut puterea de a ieși din respectiva situație și vă simțeați prizonieri în respectiva situație sau în respectiva relație. Iar asta poate să fie din cauza, pur și simplu, din cauza faptului că unii dintre voi trăiesc din amintiri. Chiar dacă aici avem o concluzie pe care unii dintre voi ați tras-o, sau poate ați obținut totuși ceva benefic în trecutul vostru. Dar în acest moment, și se pare că în următoarea perioadă, pentru unii dintre voi, cumva, la nivel mental, voi sunteți vă simțiți un pic blocați. Din cauza ori a unor amintiri, ori pur și simplu al unei întâlniri, reuniuni cu ceva din trecutul vostru sau cu cineva din trecutul vostru. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea asta profesională. Ce vine în viața profesională pentru dragii mei din Rac. Și avem un as, e frumos, un as de bâte. Dragilor, se pare că recent ați avut o viziune cu totul nouă vis-a-vis de partea asta a muncii. Ceva nou pozitiv a intrat în viața ta. Poate ai reușit un nou job sau poate ai rezolvat o anumită situație la nivel profesional. Mai ales că avem și acest cavaler de monede, eu aș spune că dacă v-ați gândit cumva
să schimbați jobul, se pare că nu e chiar totuși cel mai, cum să zic eu, se pare că nu e cel mai bun, aș zice, dacă voi cunoașteți foarte bine activitatea pe care o faceți la actualul job, poate ar fi mai inspirat, să zic așa, să mai așteptați. Asta în cazul în care v-ați gândit să schimbați jobul. De ce? Pentru că avem și un 7 de spade. Iar 7-ul ăsta de spade, pe partea asta a muncii, se pare că pentru cei care aveți deja un job, trebuie să aveți mare grijă. De ce? Pentru că e posibil șefii să, în această perioadă, cel puțin a lunii decembrie, să nu prea aibă încredere în voi. Și asta nu neapărat pentru că voi nu vă faceți treaba. E posibil să existe anumite minciuni care se spun despre voi, da? Și să-ți vezi de treaba ta pur și simplu, da? Ar fi varianta cea mai ușoară și să nu te implici în tot felul de discuții cu alții, da? Să fie un pic precaut în perioada asta. Dacă vorbim de cei care poate s-au angajat recent, apare acea perioadă de adaptare, ca să zic așa, la un nou job, în care până cunoști persoanele, până când vezi cu cine ai de-a face, stai acolo cu minte în băncuța ta, îți faci treaba. Avem un rege de monede, care pe partea muncii e o carte destul de bună, chiar foarte bună, și a spune că există cineva care e posibil să vă ajute, ori să vă adaptați la noul job, ori pur și simplu să vă ajute într-o situație relaționată cu munca, în așa fel încât să nu vi se întâmple nimic negativ pe partea asta a muncii, mai ales dacă aveți colegi sau anumiți șefi care vă cam poartă sâmbetele. De ce? Pentru că regele de monede este acel rege care te ajută, da? Te ajută, poate să obții un anumit beneficiu sau poate te ajută să găsești un job, da? Și să întoarcă spatele la toate minciunile și toate lucrurile care se spun despre tine. Da? Haideți să vedem pe partea asta a dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche. Și avem puznicul. A stat destul de multă vreme, dragilor, unii dintre voi. Ați avut așa o lipsă de comunicare, voi și cu perechea voastră. Dar de ce? Dragii mei, dragi, există aici o situație pe care voi nu o spuneți perechii voastre. V-ați închis destul de mult în voi, unii dintre voi care vă regăsiți în acest mesaj, unii dintre voi v-ați închis foarte mult în voi și nu comunicați. Aveți o lipsă de comunicare cu perechea voastră. Faptul că avem acest 9 de bâte, asta îmi spune că aveți senzația, posibil, unii dintre voi, că trebuie să vă apărați în permanență față de cineva care are mereu și mereu ceva de spus. Iar asta nu va face decât, cu acest 4 de spade, nu va face decât să te gândești cumva, pur și simplu să te obosească. Da? Să te epuizeze. Și mare grijă, pentru că acest 4 de spade în situația dată, da? Conjunctura pe care o vedem aici, poate fi vorba chiar și de îmbolnăvire. Deci, sfatul acestei cărți, pentru cei care sunteți într-o pereche, din punct de vedere sentimental, îmi spune în felul următor: ar trebui să stați de vorbă cu perechea voastră, să-i spuneți despre ce este vorba, ceea ce vă frământă, ceea ce nu vă face bine, da? Pentru că trebuie să știe. Da? Nu mai țineți numai în interiorul vostru. Poate să fie vorba de cu totul alte probleme decât cele relaționale, da? Să fie, nu știu, o problemă pe care o aveți voi în alt domeniu. Dar asta pe voi vă frământă, iar asta v-a făcut să vă distanțați de către perechea voastră. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Pentru cei care sunteți singurei, un paj de spade. Dragii mei, se pare că
v-ați dat seama că aveți nevoie de răbdare, cred că, și că lucrurile oricum, când e să vină, vin. Da, parcă sunteți pregătiți, sunteți un pic cu răbdarea în pioneze, ca să zic așa. Dar avem și un 2 de bâte. Un 2 de bâte care, pentru cei care sunteți singuri, se pare că e o persoană destul de aproape de tine, care e posibil să fie exact ceea ce tu cauți. Și poate nu ar fi rău să-i acorzi o șansă acestei persoane. Ia să vedem. Nu, din păcate nu. Se pare că nu, pentru că avem un 3 de spade, care pentru cei singuri îmi spune că această persoană e posibil să te decepționeze într-un interval de timp destul de scurt. Nu știu dacă litera M vă spune ceva, sau poate zodii de foc sau zodii de pământ. Zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător sau Taur, Fecioară, Capricorn. Deci, dragilor, într-adevăr, există cineva lângă voi, dar mie asta îmi spun cărțile. Ori am 2 variante aici, să știți. Persoana asta care e lângă voi, e posibil ca la rândul ei să fi trecut recent, sau să aflați că recent a avut parte de o dezamăgire profundă la nivel sentimental. Poate să fie și acest lucru. Iar pentru alții, totuși, ar trebui să analizați în profunditate și să nu vă grăbiți cu respectiva persoană, pentru că e posibil să vă dezamăgească într-un interval de timp relativ scurt. Haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragii mei, din Rac. Abundență. Și avem numărul 1. Numărul 1 care îmi vorbește de acea acțiune, acea inițiativă, da? Începuturi noi, de potențial, de cum să spun eu, de a gândi pozitiv și a te gândi că totul va fi bine. Iar ca și mesaj, această carte, Abundență, îmi spune așa că momente norocoase care te vor împinge să, cum să spun eu, către înainte, da? Vești bune, succes și prosperitate. Atât pe partea aia e posibil să primiți așa ca o lovitură de noroc, da? Să primiți ori ceva la nivel financiar, da? Vești bune relaționate cu banii, sau poate pur și simplu vești bune relaționate chiar cu viața ta, da? Cu un aspect anumit din viața ta personală. Așa că totuși tot rău e spre bine. Iar în încheierea acestei lecturi aș vrea să le transmit un mesaj tuturor conaționalilor mei, și să le spun că, indiferent, dragilor, unde ne aflăm, că suntem în România, că suntem aici departe de casă, așa cum sunt și eu, și așa cum v-am zis și la început, trebuie să încercăm să fim mai buni, să încercăm să ne înțelegem între noi și să nu permitem nimănui să distrugă această conexiune pe care o avem între noi, chiar dacă din punct de vedere geografic suntem distanțați. Haideți să nu ne distanțăm și sufletește și să profităm de această lună decembrie, care este o lună plină cu încărcătură spirituală, și să profităm din plin și în loc să ne dezbinăm, în loc să ne urâm, să reînvățăm să ne iubim și să ținem unii la ceilalți. Este îndemnul meu pe care am simțit să vi-l spun și vouă. Acum fiecare, așa cum vă spun de fiecare dată, fiecare are dreptul de a alege, fiecare are dreptul la liberul arbitru, dar îndemnul meu ar fi să nu ne urâm și să păstrăm
această lumină vie pe care o avem fiecare dintre noi, într-o mai mică sau mai mare măsură, dar care ne face atât de unici. Da? Pe fiecare dintre noi ne face. Ne dă acea autenticitate. Așa că, dragii mei, până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, vă doresc multă, multă lumină în suflet, în gânduri și fie ca înțelepciunea să coboare așa deasupra tuturor și să ne aducă acea liniște interioară. Numai bine vă doresc, iar până la următoarea lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.